În jurul unui divorț. Mișu Stă Popescu vrea să divorțeze. Lung prilej de vorbe și de ipoteze. Unii spun că Mișu sigur e de vină, că la ei în casă n-a fost zis senină, că nu poate nimeni să-i mai intre în voie și a avut norocul de a găsi pe Zoe, care rabdă toate de când l-a luat, că desigur alta nu l-ar fi răbdat. Nici măcar o lună, însă biata fată este bunătatea personificată. Că înainte Zoe, până îl luase, a respins partide mult mai serioase. George Atanasiu, când era flăcău, Goldman de la credit, Guță Popândău, a îngrosit de vinuri o partidă rară și cu care Mișu nici nu se compară. Toți cu situații și destul de bine, refuzați de dânsa ca să ia pe cine. Că săraca Zoe, când l-a cunoscut, era fără slujbă și dator vândut. Că de atunci încoace ea zadarnic speră, că el n-are în casă nicio manieră, nu respectă seara orele de masă, rare ori cu leafa nimerește acasă. Frecventează cele mai de jos localuri și se ține noaptea numai de scandaluri. Dar mai e un lucru mai fenomenal. Mișu Stă Popescu este imoral. Parcă ea nu știe că de acum un an dumnealui se ține cu Madame Vârlan. O caricatură, un chibrit, o aia, cu piciorul mare și cu un păr cât claia. O mahalea joaică, afectată, rea, de se miră lumea. Ce-a găsit la ea? Alții spun că totuși nu-i de vină el, că din contră Mișu e un soț model. Însă ea, Popeasca, este o ingrată, că ar fi stat și acum tot nemăritată, dacă din păcate nu s-ar fi găsit un eghiop ca Mișu, un îmbrobodit, că a luat-o tocmai de pe la vas lui, unde se dusese la un văr de-a lui, care avea la dâns și casă cu chirie, că vorbeau adesea la bucătărie, mai cu seamă ziua când trecea la masă. Că duduca Zoe scutura prin casă și nu zice nimeni că era bigotă, însă frațuzește nu știa o iotă. Că găsind odată niște cărți franceze, a rugat pe Mișu să o inițieze, promitea fetița. Tot așa mereu, azi o sărutare, mâine mai știu eu. Ba cu franțuzeasca, ba cu scuturatul, până când la urmă a încurcat băiatul. Toate astea însă la un loc de notă, că a luat-o goală, fără nicio dotă. Trei perechi de case? Știe Dumnezeu. Trei perechi de mofturi? Nu o spun numai eu. Întrebați pe Lambru, pe Madame Palade, o persoană în vârstă, foarte cum se cade. Și pe toată lumea care o cunoștea, că a luat-o numai cu ce a fost pe ea. El putea, desigur, altfel să se însoare. Dar în loc să-i fie recunoscătoare, să-l respecte în casă și să-l menajeze, dumneai din contră ține să dicteze. Mișul nu e liber nici măcar un pas. Toată lumea vede că l-a dus de nas. Dar, în schimb, firește, ea, de la început, fără nicio jenă, a făcut ce a vrut. Seara, când o cauți, pleacă la cucoane. Ziua se ocupă numai cu romane. Iar bucătăreasa, că au schimbat femeia, are tot pe mână, până când și cheia de la magazie și de la dulap, care va să zică și-a făcut de cap. Alții spun că Zoe, la Madame Lipan, a întâlnit pe unul, Iorgu Damian, fluturi de saloane, mare pușlama, că între ei, desigur, există ceva. Fiindcă ea, într-o clipă de sinceritate, a scăpat o vorbă la Madame Stamate. Ah, ma chère, ce nobil și destins băiet. Iar Madame Stamate n-a ținut secret. Și destul să afle câteva persoane, tot atunci se vede una din cucoane, i-a făcut pe semne lui o anonimă, unde îi scălise doar atât, cu stimă. Și scria acolo, o spun din auzite, că Madame Popescu prea se compromite. Dar el n-a citit-o, nefiind francată, și a trecut și asta. În sfârșit, odată, trebuind să plece Mișul la vas lui, pentru niște case, un amic de-a lui, unul de la bancă i-a pornit cu sila să ia trenul numai până la Chitila și să stea acolo tocmai timpul strict ca să-i poată prinde în flagrant delict. Că venind Popescu și văzând lumină, a intrat în curte tocmai prin grădină și bătând la ușa care dă în salon, cineva din casă i-a strigat: "Pardon!" Zoe sta de vorbă, nici nu s-aștepta, că era de vreme, 10 și ceva. Și crezând că-i mâța sau vreun alt ecou, când văzu că-i Mișu, a rămas tablou. El păru deodată foarte încântat. "Mă iertați," le zise, "că v-am deranjat."
Puse apoi paltonul peste geamantan și veni cu încetul către Damian, care sta să plece, zise, bună seara! Damian atunci s-a făcut ca ceara. Nu mai stați de vorbă, poate că ți-e somn. Te grăbești prea tare, mult stimate domn. Și zicând aceasta cu o voce calmă, vrând să-l ia de gură și să-l dea o palmă. Domnule Popescu, nene, stai un pic! Pe parola noastră, că n-a fost nimic! Damian, săracul, nu știa ce zice, dar găsind la urmă un moment propice, când văzu că treaba tot mai rău se încurcă, a fugit. Iar soții se certară furcă. I-a luat cu bine, nu-l scotea din dragă, socotind că astfel o a putea să o dragă. Dar la urma urmei, ca să o dee gata, a început să facă ea pe supărata. Că odinioară l-a iubit un pic, dar nu-l cunoscuse chiar așa mojic. Și întorcând o clipă capul îndărât, i-a strigat din ușă, te-ai prostit, ditat! Toate astea însă n-au niciun temei, că nu știe nimeni ce a fost între ei. Vineri toată lumea a putut să-i vadă, amândoi alături, braț la braț, pe stradă. Ei, și știți, aseară, după ce a stat ploaia, ce a aflat tânțica de la Procopoaia, când s-a dus să-i ceară un model de șorți? Că Madame Popescu nu mai dă divorț.